Salutare lume, iată-ne la Cariera cu Lyon, suntem aici în fața ultimei zile de transferuri, se încheie perioada mâine, vreau să mai facem ceva transfer pe ultima 100 de metri, ne așteaptă două meciuri tare grele cu Lille, liderul clasamentului și un meci în Champions League. Vom vedea, haide să vedem ce mai putem aduce, am băgat ceva jucători aici la shortlist. Haideți să vi arăt și vouă, Tete. Haideți să facem o ofertă pentru băiatul ăsta, undeva la 3 milioane. Fundaș dreapta, 19 ani. Pentru băiețelul ăsta, dăm și pentru el 1 milion. Jucător tânăr de 17 ani. M-am bazat pe jucători tineri în general. O să vedem. Dar să vedem dacă îl putem lua și pe Otamendi, poate un preț bun vreau pentru el, dacă se poate, dacă nu, nu o să-l mai luăm. Haide să vedem, Sulei Muniru este un jucător care mie îmi place, o să dau vreo 5 milioane pentru el, are 31 de ani, dar ne poate ajuta acolo să vină de pe banca de rezerve. Quaresma nu s-a putut însă, haide să vedem dacă vor un schimb pentru el. Să dăm un jucător, pentru că îmi place băiatul ăsta. Dăm pe Gremier și ...6 milioane. Are 31 de ani cu Quaresma, dar ar mai merge. N'Golan, ce sumă. Haideți să vedem mai jos. Uite, băiatul ăsta, Hamza Kuduri, dacă nu mă înșel ce păr are, sincer l-aș lua mai mult pentru păr, îl putem și împrumuta, haide să-l împrumutăm și să-l împrumutăm pe un an și după aceea să-l cumpărăm, 2 milioane, haide să vedem, l-aș lua pentru părul ăla, nu vor sau ce s-a întâmplat? Prea mare oferta sau ce? Incredibil, nu știu ce a fost acolo, dar sper să-l luăm, nu știu ce să zic. Vom vedea. Haideți să vedem ce jucători mai avem pe aici. Hagi. N-am vrut să-l dea când le-am făcut o ofertă, nu știu ce să le mai fac. Le dau 4 milioane pentru el, chiar dacă nu merită. Dar ar fi un jucător român. Tyson iară, ar fi ceva interesant. O să întrebăm despre el. Odegaard iarăși, haide să vedem dacă vor ăștia de la Real. Undeva la 6 milioane. Eu zic că e rezonabil. Vedem ce mai avem pe aici. Jucător destul de bun, dar unii imposibil de luat. Lukaku. Pare să facem o ofertă pentru Lukaku. Avem nevoie de un atacant. Haide să vedem. 20 de milioane pentru Lukaku. Ar fi o bombă de atacant. Dacă l-am putea aduce. Robert Moldoveanu, 16 ani pentru Dinamo Vistu, Robert Moldoveanu, însă îl lăsăm deoparte. Avem aici doi atacanți iarăși, Angel Correa de la Atletico și Origi de la Liverpool, amândoi 20 de ani. Cred că l-aș prefera pe Angel Correa. Haide să facem o ofertă, 10 milioane și o să facem și pentru Origi, la fel 10 milioane, să vedem cine acceptă, ăla va veni probabil,
văd că au salarii la fel, o să vedem. Cam ăștia sunt jucătorii, o să simulăm un pic. Dar înainte, haide să vedem dacă mai putem vinde noi ceva. Nu aici. Dar nu cred că mai avem ce să vindem noi. Ceva valoros. Ah, poate pe el. Da. Pe Morel. Dar nu se poate. Deci Valbuena. Cam atâta, se pare doar băiatul ăla, dacă îl cumpără cineva. Haide să mergem mai departe. Intrăm în ultimele ore. 9 milioane pentru el. 18 milioane pentru ăsta. Ăștia nu vor. Al-Ittihad pentru Munirul. Nu sunt interesat să-l dea, se pare. O să vedem. Ultimele 10 ore de transferuri. Alaba s-a mutat la Juventus. Haide să vedem ce se mai întâmplă. 27 de milioane pentru pentru Tyson. Eu pe băiatul ăsta chiar îl vreau. O să ofer 1 milion de euro. Liverpool vrea 17 milioane. Ăștia 18. O să dau pe el 16 milioane de euro. Îl prefer pe ăsta. Ce-i drept. Real Madrid acceptă pentru Odegaard. Să avem un super jucător. Al-Ittihad. Haide să mărim oferta și pentru Muntari. 9 milioane. Știu că e cam mult, dar îl vreau și pe Muntari. Sau o să dăm 9 milioane pe Tete. Sau 7, hai. E cam mult și 9 și 7. Vedem că am mai primit ceva. Puh, 42 de milioane. No, no, no. Renunțăm și la Lukaku. Nici viitorul n-a acceptat pentru Hagi. Asta este. Vedem că acceptă ăștia. Pentru băiețelul ăsta, parcă e Fellaini tânăr. O să-l avem pe Fellaini 2. Acceptă și Ajax. Oh, ce salariu mare are ăsta deja la 19 ani. Și vine Odegaard. Bine ai venit. Acceptă și ăștia de la Atletico. Haideți să mergem mai departe, sper să-l vând și eu pe ăla. Dar vrea 50.000, haide să-i dăm 50.000. Nu ne face pe noi 20.000. Asta vrea un rol mai mare. Important, nu știu ce naiba de rol mai mult de atâta vrei. Bă, băiatule, tu trebuie să vii la echipa noastră. Ești ultima mea speranță. Are potențial tare bun. Haide să dăm și pentru Origi, dacă nu vor ăștia. Poate o luăm pe el până la urmă. Hai să avem acolo ceva de schimb. Însă acceptă, da, vine și băiatul ăsta. Mai avem 13 milioane de euro. Vine și el și cam asta a fost. Dacă mai vine băiatul ăla e foarte bine, dacă nu, uite. Refuză în continuare, haide să-i dăm. Oh, cam mult. Salariu mai mare. Chiar îl vream pe ăsta. Mai adus ceva jucători importanți.
Vedem că Verratti a fost transferat o sumă colosală, dar tot nu vrea. Hai că poate așa vrei. Deja m-ai enervat. Vin odată la Lyon. În care refuză. Ultimele 4 ore. Băiatul ăsta tot nu acceptă. Dacă nici acum nu accepti, ești retardat. Până la urmă vine și boschetarul ăsta. I-am dat un salariu colosal. Nu contează. Îl vrem la echipă. Cam atât a fost cu transferurile. Am făcut transferuri foarte bune, zic eu. Primim acolo ofertă de la Turcia să-i antrenăm, dar nu vreau. O să jucăm meciul ăsta cu Lille și următorul din Champions League. Haide să ne facem echipa. Liderul Lille. Avem jucători noi, așa că o să-i pune pe banca de rezerve Corea în locul lui Kone. Ce mai avem pe aici? Tete va intra și el astăzi în locul lui Rafael, ca să-l vedem. Băiatul ăsta doar 57 și are un salariu colosal. Intră și Odegaard pe banca de rezerve. Haideți să-l punem și pe ăsta în locul lui Benzar și să trecem la meciul cu Lille. Liderul campionatului vine aici la Olympique Lyon. Sper să-i învingem după meciul foarte bun făcut de noi, unde am câștigat cu 5-1, dar Lille este net superioară lui Caen, așa că va fi mult mai greu. Avem jucători noi. Tete este singurul titular acum nou. Avem însă pe banca de rezerve Angel Correa, care poate intra în orice moment. Sper să joace bine. Varela titular în continuare. Tete. Varela pentru Emre Can. Emre Can pentru Tete. Centrarea lui Tete. Breitwer pe lângă poartă. Primă șansă. Recuperează foarte bine Lyon. Breitwer pentru Bedimo. Centrarea lui Bedimo. Gol! Nu, a fost offside. Păcat de golul lui Martial. A fost o fază frumoasă făcută de echipa noastră, dar a fost offside. S-a văzut ceva acolo. Era cam liber Martial. Tete, o primă intervenție bună. Peri pasă pentru Breitwer. Çalhanoğlu îl așteaptă bine pe Tolisso. Șutul lui Tolisso. Am încercat să dau din prima, să-i mai testez o dată șutul lui Tolisso, însă a dat cu dreptul. Poate dacă era cu stângul a fost deviat, se pare. Çalhanoğlu pentru Martial. Martial mai departe. Breitwer. Breitwer. Frumos, frumos. Martial înscrie până la urmă. Dacă nu i-a ieșit în prima fază acolo că a fost offside, facem o fază reușită acum și reușim să înscriem. Breitwer s-a descurcat foarte bine cu pasajul lui Martial, care înscrie pentru 1-0. Operare bună, Angel Correa pentru Çalhanoğlu,
Șutul acestuia, bară transversală, ocazie importantă, șansă mare de gol. Tolisso, în partea stângă, Tolisso, trece bine de doi jucători. Tolisso. Poate să mai și treacă, Tolisso. Șutul lui Varela, ce a încercat Varela. La steaua l-am văzut înscrind doar cu capul, așa că nu știu ce încearcă el aici, la Lyon. Iese Emre Can și intră Hamza Ciuduri, cred, habar n-am. Fellaini 2, așa se spune, Fellaini 2. Își face debutul, 17 ani și pentru el. Are un salariu colosal deja. Poate luăm gol pe acest atac. Sunt șanse, șut, bară! Și Tătărușanu trece mingea pe sub el. Ne-am jucat și am luat gol. Așa se întâmplă, șut foarte bun aici. Și primim gol. Ciudri, doar vina lui Ciudri. Remizăm cu Lille, 1-1. Am făcut o greșeală acolo în apărare, ne-am jucat. Asta este, remizăm cu liderul campionatului, nu e rău. Până la final este mult timp. Așa că nu trebuie să ne facem probleme. Urmează meciul cu Ghent.